Caz șocant în Vama Nădlac, un șofer de microbuz a vrut să evite triajul și carantina pentru el și pasageri și a intrat în țară pe contrasens. Cu date suplimentare vine purtătorul de cuvânt al Poliției de Frontieră de la Arad, domnul Andrei Dincă. Bună ziua, domnule Dincă! Bună ziua! Ce date aveți despre acest incident? La data de 13.12.2021, în jurul orei 22.50, la punctul de trecere a frontierei Nădlac, polițiștii de frontieră care își desfășurau activitatea pe sensul de intrare în România au observat un microbuz care se deplasa pe contrasens pe sensul de ieșire din țară. Microbuzul a fost oprit pentru verificări, ocazie cu care s-a constatat că la volanul autoturismului se afla un cetățean român, iar împreună cu acesta ca pasager se mai aflau 8 cetățeni români domiciliați pe raza județului Bacău, care veneau din Ungaria. Întrucât mai mulți pasageri, inclusiv șoferul, nu îndeplineau condițiile de exceptare privind măsura carantinării la intrarea în România, sosind dintr-o țară cu risc ridicat de infectare cu virusul SARS-CoV-2, aceștia au încercat să evite controlul de frontieră și triajul epidemiologic efectuat de lucrătorii Direcției de Sănătate Publică. Cine anume a făcut sesizarea? Sesizarea a... Colegii mei au observat respectivul șofer care a încercat să păcălească, să spun așa, controlul de frontieră și triajul epidemiologic. Deci înțelegem că a fost vorba despre o complicitate între șofer și pasageri să evite să fie verificați la frontieră. În cauză se efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de intrare prin trecere frauduloasă a frontierei de stat. La finalizarea cercetărilor vor fi dispuse măsurile legale care se vor impune. Am înțeles. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult, Andrei Dincă, purtător de cuvânt al Poliției de Frontieră Arad.